Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna martie. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi pentru această perioadă. Dualitate și umbră, wow, foarte interesant. Ego spiritual. Acum, ego-ul spiritual aici, da, este despre ego spiritual, însă eu aș merge sau aș rămâne doar la ego deocamdată. Da, aici vedem imaginea unei persoane, da? Hai să spunem așa, privirea acestei persoane este una răutăcioasă, are niște ițe care ce face? Manevrează această păpușică numit om. Ego-ul, când crește mai mult decât personalitatea noastră și când este cel care manevrează ițele în viața noastră sau ne manevrează pe noi înșine, nu neapărat să fie spiritual, ego-ul are multe fațete sau măști prin care ne poate manipula fără ca noi să ne dăm seama. Ceea ce vedem aici este într-un fel sau altul această imagine. Avem fă un pas sau fă pasul, mai repede spus, mai corect tradus. Avem responsabilitate la capătul cărților. Ce vrea să ne spună toată această combinație de cărți? Ne spune că probabil mulți dintre voi sunteți într-un dezechilibru, îmi vine să spun, poate că unii nu acceptați mai multe variante, mai multe explicații în ceea ce vă privește sau în ceea ce privește viața voastră, prezentul vostru, este un soi de între lumină și umbră. Da? Avem dualitate și umbră, avem o parte luminoasă și o parte obscură. Trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna că indiferent cât de mult fugim de ideea acceptării că suntem și una și cealaltă, dragii mei, cu atât mai dezechilibrați trăim. Atunci este când ego-ul nostru are loc să pătrundă în acest dezechilibru, debilitate, aici se numește debilitate, adică în acest dezechilibru, vorbind despre cum se traduce în românește debilitate, îmi vine acum în minte. Bine, debilitate nu e în spaniolă motamo, eu îmi inventez, vorbesc amestecat. Slăbiciune, da? Are loc să se agațe de această slăbiciune a noastră, ego-ul nostru, indiferent pe ce scară este ego-ul, ca să ne înțelegem, că e un ego, nu știu, a fost la un moment dat bine dezvoltat și acum încearcă să se alimenteze de orice lucru. Aici, când suntem dezechilibrați, el pătrunde prin acele fracturi, da? Acea fractură noastră în care nu ne acceptăm în totalitate, Domne, am și bune, am și rele, sau fac și lucruri bune, fac și lucruri rele. Lumea duală este despre asta, da? Și aici este ca și cum ți se spune, fă pasul, mie vine să spun fă pasul și reia tu sau reiați puterea, ia-ți puterea înapoi. Nu îți mai lăsa ego-ul să te fractureze mai mult. Nu știu de ce ies așa mesajele. A cui este responsabilitatea în viața noastră? Sau cui îi dăm voie să se responsabilizeze pentru ceea ce noi facem, că e bine sau că e rău? Cine este responsabil de comportamentul pe care îl are, de modul în care se exprimă, de modul în care gândește, de ceea ce primește în viața lui? Cine e responsabil? Ego-ul? El trebuie să manevreze ițele? Nu.
Noi suntem. Noi suntem cei care, orice comportament al nostru, orice cauză are un efect. Putem să zicem, pot fi persoane care zic, da, eu, acest efect care îl are în viața mea a avut o cauză și cauza poate să fie, nu știu, mă duc așa pe cărări, traumele mele și așa, dar cine îți dă dreptul în această viață, indiferent cât de traumatizat ai fost, cine îți dă dreptul să nu vezi? Cine îți dă dreptul să nu te responsabilizezi de faptul că, ok, traumele tale sunt traumele tale, ai trecut prin ele, du-te, rezolvă-ți-le și vină sănătos înapoi acasă aici în prezent și să punem mâna și fă lucrurile așa cum trebuie. Nu te alimenta din propriile traume, da? Că aici responsabilitatea e ca și cum te întreabă cartea asta, dar tu unde ești în viața ta? În afara traumelor ălora. Fă un pas, pune mâna și responsabilizează-te de absolut tot ceea ce tu poate și de ce nu, aici ce ascunzi, umbra este ascuns, partea asta de umbră are legătură cu de la, hai să spunem așa, de la nas în jos, da? Gura ce înseamnă? Exprimarea prin cuvinte. Ce spui sau ce nu spui? Ce ascunzi? Ce înghiți? Ce nu te lasă ego-ul tău probabil că îți zice nu e bine să zici aia, că după aia va trebui să răspunzi cu responsabilitate, cu asumare de ce ai zis lucrul ăla. În urma în spatele căror măști, să zicem așa, și dubii, dualitatea înseamnă și dubii, da? Sunt dual, acum cred că e bine ce zic, acum nu mai cred că e bine ce zic. Depinde, aici poate fi, pot să dezvolt mesajele astea până la adânci bătrâneți. Da, hai să vedem alte mesaje pentru voi. Pași de bâte. Acum aș mai spune o chestie aici. Pot să mă răzgândesc, bineînțeles. Da? Pot să mă răzgândesc sau am voie să mă răzgândesc, bineînțeles, dar aici e o chestiune de responsabilitate, de asumare. Îmi asum, ok, m-am răzgândit, acum nu mai vreau, nu mai îmi place nu știu ce lucru, nu mai îmi place nu știu ce comportament, nu mai accept nu știu ce chestii. Ok, dar am dreptul să mă răzgândesc, dar din nou trebuie să fiu foarte atentă să văd ce face ego-ul meu cu ceea ce eu îmi asum. Ce face cu informația aia, cu răzgândirea aia, ce face cu ceea ce tac, ce face cu ceea ce, nu știu, da? Deci pentru că aici avem această imagine insist, această persoană are o privire ranchionoasă. Avem pașul de bâte aici. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Ok. Aici avem o persoană care arată, hai să spunem așa, că își decorează casa. E ca și cum și-a pus acești trandafiri, pentru că are niște trandafiri pe care i are în ghete aici. Îi lipește pe perete cumva, da? E ca și cum încearcă să înfrumusețeze ceva. Ce încerci să înfrumusețezi aici? Că s-a așezat sub dualitatea asta și sub umbră. O imagine când este sub această sau cu această mască pe față, e clar că ceva nu e tocmai pur, nu e tocmai nu corect, că până la urmă nu sunt nimeni să zic ce e corect și ce nu e corect pentru fiecare dintre noi. Ideea este că dacă încerci să înfrumusețezi ceva,
Îmi vine mesajul pentru alții. Umfla ego-ul. Mai gândește-te. Pajul de bâte este cel pasional sau pasionat de ceva. Pajii sunt mesageri, în general, pajii ne arată, hai să spunem, o situație de început, ne arată o energie de adolescent, ne arată, da, sunt curioși, în general, sunt foarte curioși să experimenteze pajii. Ăsta, cu bâta, fiind foarte curios și pasionat și pasional, da, poate încerca să ne activeze sau noi ne simțim activați din punct de vedere al pasiunii, al curiozității, să experimentăm ceva ce ne-a trezit, da? Acea curiozitate. Și putem să ajungem, bineînțeles, să ne dorim atât de mult un lucru în concret, încât putem din impuls, bâta înseamnă impuls, din impuls să intrăm într-o situație care poate mai rău mă încurcă decât mă descurcă. Putem să spunem și asta pentru alții dintre voi. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Ce încerci să înfrumusețezi pentru prima variantă? Încearcă să discerni că nu va fi, hai să spunem, o chestie plăcută ca să poți să înfrumusețezi așa cum crezi tu. Dacă vorbim despre acea curiozitate de a experimenta sau ceva ți-a trezit curiozitatea, cineva ți-a trezit curiozitatea și te pasionează, ei bine, responsabilizează-te sau asumă-ți că nu va fi ușor, va trebui probabil să mergi pe două fronturi, va trebui probabil să ascunzi anumite lucruri, va trebui probabil să încerci să stai cu măscuța pe față ca nu cumva să se vadă pasiunea asta a ta. Ce să zic, se poate duce la, insist, se poate duce la infinit. Aceste combinații le putem lua și le duce departe. Avem eremitul. Unele lucruri trebuie să le faci singur. Ei bine, acest mesaj, iată că s-a așezat frumos sub acest ego. Unele lucruri trebuie să le faci singur. E foarte interesantă imaginea de aici. Aveam o persoană care stă pe patul din dormitorul ei. Este înconjurată de cărți. Probabil că această persoană a citit foarte mult despre ceva anume, nu contează. Însă are nevoie în continuare de răspunsuri sau caută răspunsuri în continuare. Ca să găsească răspunsurile, această persoană are în mânuța ei un pendul. Pentru cei care nu știți ce înseamnă un pendul, este un, hai să venea să zic artificiu, iar mi-amestec cuvintele în spaniolă. Este un obiect care, prin energia ta și întrebarea pe care eu pui, îți poate da un răspuns. Tu pui regulile. La stânga e da, la dreapta e nu, în față e nu știu, în spate e habar n-am, zici tu ce vrei. Ei bine, este un instrument, un obiect care poate, hai să spunem așa, să-ți dea un răspuns. Însă, la fel ca și tarotul, la fel ca orice alt instrument de misticism, poate, bineînțeles, să îți aducă răspunsul care vibrează în interiorul tău. Ok? Eu de-aia nu recomand să vă dați cărți singuri niciodată, pentru că poate să fie mai rău decât este. Noi influențăm foarte mult cu energia noastră și nu ne dăm seama. Ei bine, această persoană caută răspunsuri, chiar dacă ea a citit, a învățat, a ascultat, ce-a mai făcut ea în ziua de azi, fac multe, așa, ea tot e nedumerită, ea tot caută un răspuns undeva. Ei bine, aici, mesajul acestui eremit spune lucrurile, unele lucruri
trebuie să le faci singur. Nu mai căuta răspunsuri nicăieri. Nu îți mai întreba ego-ul. Pentru că te manipulează și te duce unde vrea el. Tu unde ești în viața ta? Insist aici. Unde ești? Cine trebuie să-și asume responsabilitatea pentru ceea ce trăiește, pentru ceea ce gândește, pentru ceea ce dorește, pentru ceea ce habar n-am, pentru ceea ce caută? Cine? Tu. Nu pot să zic altceva. 2 de monede. Din nou vorbim despre un 2 înseamnă dualitate, 2 înseamnă cântărire, 2 înseamnă să înalți cruce de drumuri, 2 înseamnă trebuie să iau o decizie, 2 înseamnă bla bla bla. Unele lucruri trebuie să le faci singur. Asumă-ți. Când viața devine haotică, spune acest 2 de monede, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Acest mesaj s-a așezat sub fă un pas sau fă pasul. Ieși din povestea asta duală, ieși din povestea care ți-a spus-o ego-ul tău, ieși din povestea care te arde pe interior și vrei altceva și vrei, nu știu, cine știe ce minuni pasionale pe aici vrei, ieși de acolo. Este un haos aici ce se întâmplă pentru unii dintre voi. Ieși de acolo, ia-ți cu tine bagajul asumării, a maturității și a responsabilității, dă-te deoparte din calea haosului ăstuia în care ai stat în ultima perioadă și încearcă să cauți un loc în care, dar nu mă refer la un loc fizic, în ultima etalare la voi a fost despre, mi-aduc aminte perfect, a fost despre dacă ești în dubii, 2 de monede, du-te, ia-ți, nu știu, du-te o săptămână și stai singur cumva, cu tine, nu pentru a începe din nou aici să-ți umfli ego, da? Vorbim aici despre, ok, ce am eu de făcut, eremitul, ce trebuie să fac eu singur pentru mine ca să ies din această dualitate și din acest foc care arde în mine. Ce? Ieși din acel haos, caută un spațiu în care să te simți în siguranță, caută un spațiu de liniște și încearcă să, la pachet cu această asumare și responsabilitate, încearcă să evaluezi, pentru că 2 de monede nu putem să excludem și să rămânem doar la acest mesaj. 2 de monede este o evaluare, sunt în cumpănă sau mă rog cumpănă, la noi românește sună urât cumpănă, sunt indeces, habar n-am ce să fac, da? Sunt dezechilibrat, mă învârt într-un mare cerc, trebuie să cântăresc. Pentru mine 2 de monede, partea pozitivă, să spun așa, este când mă apuc de cântărit, cântăresc avantaje, dezavantaje. Asta o fac în viața mea personală, da? Cât de mult am de pierdut dacă fac pasul ăsta sau cât de mult am de pierdut dacă aleg A, cât de mult am de pierdut dacă aleg B. Dacă balanța, da, hai să spunem așa, dezechilibrează în favoarea lui A sau a lui B, atunci știu care este alegerea cea mai bună pentru mine. Însă până atunci trebuie să reflectez și să pun pe aceste talere avantaje, dezavantaje și, bineînțeles, fiecare cu asumarea, cu responsabilitatea. Trebuie implicată responsabilitatea, dacă nu facem nimic. Nu putem să luăm nicio decizie. Da? Pentru că aici se zice, fă pasul. Ori ieși de aici în totalitate, dați asumi, ori stai și reflectezi și cântărești și apoi iei decizia care crezi tu că e. Ori renunți aici. Că nu e vorba de a renunța la ego-ul nostru, atenție că eu mereu spun ego-ul nostru este foarte bun, atâta timp trebuie să avem un ego, trebuie. Atâta timp cât nu-l lăsăm să ne învârtă pe degete, da?
Dar pentru asta ne trebuie asumare și ne trebuie maturizare, dragii mei. 5 de cupe avem aici, la capătul cărților. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. 5 de cupe este o carte de tristețe, este o carte de pierdere, este o carte de victimism, este o carte de plâns, de jale, de durere, de doliu. Da? 5 de cupe, asta este ceea ce ne arată. În această imagine avem această persoană care se văicărește că și-a scăpat aceste ceșcuțe cu ceai pe jos și vaoleu ce-am făcut, aoleu și vai de mine, cum spăl eu covorul acum, da? Ce am avut și ce am pierdut. Ce ai pierdut în viața ta? Când ai avut mai mult de pierdut? Când ego-ul tău te-a slăvit sau te-a manipulat sau te-a alimentat într-un fel sau altul, ți-a alimentat umbra? Când ai avut mai mult de pierdut, aici trebuie să reflectăm și asupra acestor lucruri, da, în viața noastră. Ceaiul vărsat nu-i sfârșitul lumii, ok. Băi, am făcut o prostie, nu știu, uite, am avut mai mult de pierdut. Sau am pierdut, da, trebuie să înțeleg de ce am pierdut. Din nou insist, ține de responsabilitate și de fiecare dintre noi ce avem de reflectat și să vedem ce a făcut ego-ul ăsta cu noi. Nu e sfârșitul lumii, se poate rectifica, se poate repara, da, bineînțeles. Dă-te la o parte din calea haosului ăstuia în care ai stat și cântărește și reflectă ca să poți să vezi, da? Pentru că ai nevoie să te împământezi și să faci anumite lucruri singur. Ok, îngerii iubirii, hai să vedem. La categoria iubire, ce se zice? Căsnicie. Ok. Merită să aștepți. Wow! Și sare și piper. Da, foarte interesant. Izolare. Dragii mei, eu insist că aici pare că se prelungește ceea ce am zis în prima etalare din luna martie pentru voi. Aveți nevoie să stați singuri. Pentru cei care aveți o relație, avem o problemă aici în relație, relația nu e ok, aici sunt măscuțe pe față, încercăm să ne înghițim unul pe celălalt, niciunul dintre noi nu vrea să facă niciun pas, nu vrea să ia nicio decizie. Avem fiecare zgândărelile noastre, pasiunile noastre sau ne atrage, poate de ce nu, altcineva, atenție, altcineva care este într-o altă căsnicie, mare atenție. Poate unii dintre noi jucăm pe două fronturi aici cu dualitatea, ne jucăm de-a căsnicia, ne jucăm de-a adolescenții. Da, ce să zic? Mesajele sunt următoarele. Merită să așteptați sau merită să vă dați timp de reflecție. Pentru că atunci când ego-ul nostru, știți că eu am mai zis, în relație nu are ce să caute, ego-ul, dragii mei, de nici oculare. Pentru că în relație relațiile sănătoase sunt despre reciprocitate. Suntem doi în relația asta și în relația asta fiecare dintre noi trebuie să învețe să echilibreze, da? Să echilibreze sau să, hai să spunem, să mențină, dacă vrei, echilibrul prin ceea ce oferă și cum se comportă. Însă când avem imaginea ego-ului în ceea ce privește relațiile, avem o mare problemă, pentru că ce iese la suprafață este, în primul și în primul rând, umbrele noastre, scoatem cei mai rău din noi, atenție, da? Când ego-ul este implicat în relația noastră, de cuplu și mai ales aici de căsnicie, pentru că avem imaginea unei căsnicii, ajungem să scoatem cei mai rău din noi. Nu mai suntem capabili să vedem nimic bun în celălalt sau în relația noastră. Așa că aici se spune, merită să așteptați.
Cum merită să așteptați? Nu așteptăm ca să ce? Ca să ne zică nouă să mai căutăm. Mă duc, îmi dau în cărți, mă duc la astrolog, mă duc la psiholog, mă duc la nu știu unde, ok, dar tu ce ai de făcut în relația ta? Pentru că te poți duce în orice loc vrei tu, la cel mai bun terapeut, la cel mai bun, la Dumnezeu poți să ajungi, că nici El nu o să te clarifice. Tu care e responsabilitatea ta în relația asta? Cum ai intrat tu în relația asta? De ce ai ajuns în relația asta cu persoana asta și de ce sunteți unde sunteți acum? Merită să aștepți, da, nu stând și căutând în altă parte să-ți dea cineva pastila roșie sau albastră sau să-ți dea o soluție, ci te pui și spui mintea tu la contribuție și zici, băi, eu ce fac în viața mea, în relația mea? Mă duc cu mine, cum am zis și în cealaltă talare, mă duc, stau cu mine, Doamne iartă-mă, o săptămână și rumeg în capul meu și cântăresc ce dracu s-a întâmplat de am ajuns aici. Ce-am făcut eu în primul rând ca să ajungem aici? Atunci se deschid porțile raiului și ne iluminăm și începem să vedem cât de multă putere i-am dat acestui minunat ego al nostru care ne-a distrus relația și care ne-a scos tot ce a fost mai rău unul în celălalt. Cât de mult a lipsit sau ce a lipsit în relația noastră aici sarea și piperul. De ce? De ce? Unde s-a pierdut sarea și piperul? Ce am făcut? Am stat și am dormit în papuci în relație? Am pus sare și piper pentru că, ia uite aici, șacupajul ăsta de bâte, da? Era ochiul vede și inima cere, nu? Nu mai e interesantă la de acasă pentru că nu mai punem sare și piper, pentru că noi ce facem este că suntem căsătoriți, domne, avem un contract de căsătorie, nu mai avem nevoie de altceva în relația asta, da? Ne umflăm aici în pene fiecare dintre noi și începem să ne scoatem ochii și să ne dăm cu tigăile în cap, însă ne ducem când suntem afară din casă, vai ce minunată este nu știu care, vai ce bărbat minunat este ăsta, bărbatul lui nu știu cine și ce atractiv și ce... Wake up! Wake up! Toată lumea care se regăsește în această poveste. Și faceți pași de acolo, ieșiți de acolo, duceți-vă și stați cu voi, izolați-vă în vârf de munte acolo să stați cu voi și să vedeți de ce. Să găsiți răspunsul. Da. Pentru cei singuri și voi, dragii mei, aici, bine, nu toți, deci ca să ne înțelegem, pentru că aici nu are cum să fie despre toată lumea, Doamne ferește, eu pun în cuvinte ceea ce văd. Umbra și dualitatea din noi are legătură cu ego-ul nostru. Pentru unii dintre voi cei singuri, sunteți într-o mare, hai să spunem așa, incoerență, pentru că e ca și cum vreau și eu să am cândva o relație sănătoasă, să mă mărit, să mă însor și așa mai departe, dar ceea ce aleg, pentru că eu aleg în funcție de ce îmi spune mie ego-ul meu, depinde cât de crescut, evoluat sunt, da? Stau în dubii sau stau în umbră sau stau în, nu știu, stau cu măscuță pe față. Mi-aș dori să fac un pas și să devin o persoană, hai să spunem așa, echilibrată și să am puterea să fiu așa, nu știu, dezvolt și să fiu ăla care pune sare și piper în viața lui.
Dar ceva nu mă lasă aici. Cine nu te lasă, dragă rac burlac, este acest ego care a devenit mai mare decât tine. Ce te pasionează la o persoană? Pentru că aici avem pasiune, da? Cu pajul ăsta de bâte. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Ce te pasionează la o persoană? Sau ce tip de persoane te atrag? Pentru că aici putem să avem un gen de, hai să spunem, nehotărâre. Băi, nu prea știu. Sau dacă știu, e cumva rușinos. Aici avem ceva de umbră, e ceva care nu se poate spune. Tabu poate fi. Până nu ne clarificăm ce ne place, ce ne atrage la cineva și nu conștientizăm, bineînțeles, nu ne asumăm că nu va fi ușor să găsesc persoana aia care pe mine mă atrage, și încerc să caut tot felul de explicații prin cărți, prin spiritualitate, pe peste tot, încerc să caut soluții, să văd cum să găsesc, cum să fac, cum să dau peste persoana care mi-ar plăcea, cu care mi-ar plăcea să am o relație de lungă durată. Ideea este alta. Atâta timp cât noi nu ne dăm voie să ne acceptăm și acele taburi, pentru că nu pot să le numesc altfel, nu știu cum să le numesc altfel. Taburile ce poate să fie, dragii mei, acum eu nu vorbesc doar din punct de vedere, vezi, Doamne, sexual. Întotdeauna, vezi, că dacă eu vreau să am o relație cu cineva pe termen lung și am, nu știu, niște chestii de-astea ciudate din punct de vedere sexual, adică tot ce înseamnă tabu se duce către sexual. Nu are niciun motiv să fie doar pe parte sexuală. Dacă e pe parte sexuală, ok, este o chestie, hai să spunem, naturală, că iese din fiecare dintre noi. Modul în care noi ne desfășurăm în pat este privat, este treaba noastră, nu trebuie să, da, și ca noi mai sunt, stați liniștiți, da, deci fiecare dar nu trebuie să fie un tabu, dar nici nu trebuie să te duci să dai din goarnă și să zici caut persoană, habar n-am, nu știu, de aia care să mă țină legată toată ziua, uite așa, crăcită, nu. Da, îmi cer scuze că mă ia valul și pe mine câteodată. Dar ideea este, ok, eu știu că ce-mi place, da? Când știu ce-mi place, e clar că, nu știu, atunci când apare cineva în viața mea, bineînțeles că va ieși din mine manifestarea aia sexuală. Dar hai să rămânem la ce înseamnă taburi, nu doar din punct de vedere sexual, că asta e cea mai ușoară și cea mai simplă chestie, da? Pe care o putem desfășura. Tabu ce înseamnă? Poate să fie ceva care, nu știu, rușinos, sau mie mi-e rușine să vorbesc despre ceva ce eu nu aș suporta, de exemplu, dar e rușinos de ce? Tabu înseamnă neacceptat, da? Nu se vorbește despre pentru că societatea nu acceptă. Ce nu acceptă societatea? Ceea ce tu probabil nu ai acceptat niciodată într-o relație. Pentru că și eu am fixurile mele și eu, pentru mine, în primul rând, lipsa de respect e primul lucru pe care eu nu l-aș accepta. Deci mie, dacă bărbatul meu mi-ar zice fă vreodată, mi-a zis o dată, dar nu a zis cu intenție de fă, cum se zice la noi, da? Eram adolescenți, eram iubiți pe vremea aia. Și a zis ca și cum hai fă dă, nu mai știu ce făceam, jucam cărți sau ceva de genul. Deci, din instinct, eu n-a fost calculat la mine, din instinct mi s-a dus mâna și i-am tras o palmă peste ochi. Da, mi-aduc aminte și acum. Deci a fost, pentru mine, lipsa de respect. Mi-e indiferent că e în glumă, că e nu. De ce nu pot să spun? Da? De ce nu pot să recunosc? Băi, am și eu, uite, păsăricile astea le-am. Nu suport asta. Imposibil să nu găsesc persoana care să coincidă, Doamne, cu aceeași idee, da? Merită să aștepți
Da, merită să aștepți, dar nu să aștepți persoana care să te accepte așa cum ești cu păsăricile tale, ci merită să aștepți persoana echilibrată ca aia pe care tu crezi că ești. Întâi și întâi este vorba despre a face o muncă personală cu toate păsăricile tale, umbrele tale, indeciziile tale, ce ai accepta sau taburi, netaburi, habar n-am tot ce am zis până acum, da? Tu trebuie să fii întâi și întâi împăcat cu tine, cu cine ești, echilibrat, împământat și să intri în această lume într-un mod, hai să-l numim așa, sarea și piperul dintr-o persoană este acel condiment, dacă vreți, în care, domne, are legătură cu partea asta de început de relație cu seducție, dar nu este controlat, nu este... Da? Nu este ceva ce trebuie să controlăm acum, trebuie să fac așa ca să te seduc sau prostiile care le zic ăștia, că vezi, Doamne, femeia când se simte atrasă de un bărbat, bă, își bagă mâna în păr. Nu, ălea care n-au două grăunțe în cap, da, stă așa și visează la făt frumosul ăla din fața ei, dar nu sarea și piperul dintr-o persoană sau a afișa sarea și piperul când cunoști pe cineva este când tu îți dai voie să fii exact așa cum simți în momentul în care ai acea persoană în fața ta. Dacă eu, nu știu, un date din ăsta care din start nu, da? Intuiția, că la toți funcționează intuiția, și bărbați și femei. Când am o persoană în fața mea la un date și din start nu îmi sună mie ok, nu am ce să fac acolo cu persoana aia, n-am ce sare și piper să pun, că vreau să ne înțelegem, da? N-am ce să scot din mine. Nu trebuie să încerc, indiferent că nu mă atragi, o relație cu tine. Nu, Doamne ferește. Ideea este că aici trebuie să integrăm și izolarea asta. Mulți dintre voi cei singuri probabil că preferați să stați după perdea, preferați să stați izolați în loc să ieșiți în lume, în loc să experimentați în continuare. Acum, dragii mei, până la urmă și la coadă aici avem acest cuvânt: asumă-ți sau responsabilizează-te, care zice ok, tot ce s-a întâmplat în trecutul tău în alte relații a fost, nu mai contează, nu mai ieși de acolo, ridică-te și fă pasul să ieși din nou în lume, nu te mai izola, nu știu, habar n-am, caută tu tot ce vrei ca să poți să fii din nou. Îmi vine să zic că nu să fii din nou pe piață, ci să fii cu adevărat disponibil, pentru că aici este un soi de dualitate. Unii dintre voi vă arătați, dar nu vă arătați, vreți, dar nu vreți, ego-ul meu îmi zice ceva, mă bagă din nou în ceață, nu știu ce să zic. Cu ce ochi privești această lume a date-ului? Cu ce ochi privești viitorul unei relații sănătoase și de lungă durată? Da. Hai să vedem. Avem rechinii aici care vorbesc despre putere și supraviețuire. Aici ca și cum, domne, ai supraviețuit, ești mai puternic decât erai, chiar dacă poate nu crezi. Avem pești, aici vorbim de multă apă la voi, da, normal. Abundență și noroc. Acum, abundență și noroc, nu știu dacă se referă la bani, dacă e despre bani, Doamne ajută, ce să zic. Dar aici abundența și cu pești, mie vine să zic că are balta pește, mai ales pentru cei singuri, da? Și avem acceptare și excentricitate. Da, vezi, ți-am zis, care sunt aceste umbre sau, mă rog, excentricitățile ce sunt? Sunt acele ciudățenii pe care le avem fiecare dintre noi și care, doamne, trebuie să le acceptăm, așa cum sunt eu. Bă, dacă nu-mi place lipsa de respect,
la mine pleacă mâna singură, îmi pare rău pentru tine. Ce să zic? Care sunt acele excentricități? Acceptă-te așa cum ești, omule dragă, dar nu vorbim despre acceptă-te așa cum ești, cum îți spune ego-ul tău că ești, pentru că tu ești aici un mic puiuț în mâna acestui mare monstru pe care l-ai construit. Preia conducerea în viața ta, responsabilizează-te pentru absolut tot, ai supraviețuit, ai trecut prin multe lucruri în viața asta, dar ești un supraviețuitor, ești mult mai puternic decât crezi sau decât te face ego-ul tău să crezi, pentru că ego-ul nostru ne poate băga și în acele cotloane ale fricii profunde în care nu mai am curaj să mă apropii de nimeni, nu mai am curaj să mă vulnerabilizez în relația mea, nu mai am curaj să îndrăznesc să să fiu eu cel care dă pasul în relația mea și să zic hai că trebuie să văd ce fac, că să pun și eu niște sare și piper pe aici, da? Deci aici e vorba despre aceste lucruri. Are balta pește și ai la dispoziție, da? O grămadă de lucruri, abundență, da? Ai o grămadă de informații, ai o grămadă de unelte pe care le poți folosi ca să poți să îți echilibrezi și să te pui pe picioare din nou. Da, bineînțeles. Aici avem soțul. Pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, soțul din această relație este, aici eu nu zic că soțul e racul, aici este despre soț. Soțul este cel care are o problemă, soțul este cel care are această stare probabil duală, el este cel care are alte pasiuni. Vorbim despre, îmi pare rău, partea masculină, ok? El este cel care este excentric sau, mă rog, are niște chestii pe care nu le spune, oricum nu le spune, nu le... Da, acum eu nu vreau să ies din această categorisire de cine e vinovat, hai să căutăm un vinovat. Nu, într-o relație suntem doi, mie e indiferent ce zice restul lumii, nu voi căuta niciodată un singur vinovat. Da. Pentru cei singuri aș spune că aici poate fi vorba despre o persoană care poate apărea în viața voastră, dar degeaba apare dacă ego-ul tău nu-ți dă voie să scoți măscuța de pe față și să fii așa cum simți atunci în prezența acelei persoane. Pentru că vorbim despre o căsnicie sau, mă rog, poate să fie o relație de lungă durată cu persoana asta, poate fi vorba despre o viitoare căsnicie, insist, da? Ieșiți din izolare, dragii mei, voi cei singuri, și aș spune, a meritat să aștepți până acum sau să te izolezi până acum, dar de acum înainte nu. Nu o mai face. Fii prioritate în viața ta. Ok, vreau să rectific un pic aici, acest mesaj nu sunt în totalitate de acord cu el pentru unele lucruri pe care le-am spus sau pentru unele cazuri pe care le-am spus aici. Dacă vorbim despre acest dezechilibru, această umbră, această dualitate în unele dintre persoanele din această etalare, care caută răspunsuri oriunde, dar nu în ei înșiși, da? Pentru că le e greu să-și asume anumite lucruri, fii prioritate în viața ta se referă nu ați inflama și mai tare ego-ul, că de multe ori asta luăm așa mesajul motamo și ce facem cu el, îl așezăm, uite aici, în ego-ul ăsta care ne zice, da, tu trebuie să fii, nu știu, tu trebuie să o ții pe ta, tu nu ești vinovat de nimic, tu ai făcut tot ce a stat în puterea ta pentru relația asta, tu, da? Sau yo. Atunci, prioritate în viața ta înseamnă prioritizează-te însă, aici avem mesajul responsabilității. În ce măsură
mă prioritizez? Sau în ce manieră mă prioritizez? Într-o manieră egoică sau într-o manieră responsabilă? E o mare diferență. Iar pentru cei care trăiți izolați, nu mai vreți, nu mai vreți. Na. Și la voi ego-ul vostru vă zice alte lucruri, e bine aici, tu ești singura persoană responsabilă pentru ceea ce ai sau nu ai în viața ta. Dar bine, asta, mesajul ăsta e universal, aș spune, pentru toți. Tu ești responsabil de ceea ce ai sau ce nu ai în viața ta. Nu tu, și eu, toată lumea. Fiecare dintre noi trebuie să învățăm odată să ne responsabilizăm pentru ceea ce avem. Sunt foarte multe persoane care au trăit sau au trecut prin foarte multe relații urâte, dar niciodată nu s-au întrebat, băi, dar rolul meu în relația care a fost, de ce eu am stat în relația aia? Nu, eu nu mă chestionez pe mine, eu încep aici să mă umflu și să zic că am dat numai peste nenorociți, niciunul nu m-au respectat. Bă, dar eu nu mă uit la mine să văd, dar eu ce-am făcut, frate? Eu ce-am făcut în relațiile aia? Păi ce căutam eu cu un nemernic? Ce căutam eu cu un narcisist? Ce căutam eu cu o nesimțită, jegoasă și numiți-le cum mai vreți voi? Ce căutam eu cu o pițipoancă care n-aveam ce să fac cu ea, domne? Ce căutam eu cu... Da? Deci putem să mergem în toate extremele în care vreți. Dar ego-ul nostru ne duce unde? Ne duce în măscuță. Noi să fim ăia de deasupra întotdeauna. În loc să mă uit la mine și să văd, bă, ce-ai căutat să fii, habar n-am. Ce-ai căutat să te duci în altă parte? Că ce se vede aici este că probabil există niște pasionați pe aici, da? De altcineva și nu de căsnicia lor. Ce ai căutat? Pentru că ceea ce ai în viața ta este ceea ce tu ai construit. Sau ce ai căutat în alte relații, mă refer. Că poate tu ești singur și te-ai băgat în relația altuia. Ce ai căutat acolo? Unde este? Unde este responsabilitatea pe care trebuie să o, da? Eremitul ăsta în tarotul clasic vorbește despre introspecție. Când o să facem de fapt introspecția către noi și nu către ce ne spune ego-ul nostru? Că dacă eu nu mi-asum, atunci eu nu înțeleg de ce, Doamne, trăiesc eu viața asta de rahate. Ce să spun? Din cauza lui ălaltul care e lângă mine. Nu chiar așa. Așa că hai să învățăm cu toții să ne prioritizăm într-un mod responsabil. Aici avem, adu-ți aminte să practici iubirea de sine adevărată. Da? Nu iubirea asta de sine. Nu asta care ego-ul tău te duce sus de tot pe un piedestal și zice tu ești cel mai și cel mai și cel mai. Puncte. Aia sănătoasă. Da? Iubirea de sine sănătoasă. Și avem așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui. Ce să așteptăm, dragii mei? Așteptările pentru mine e foarte important și foarte corect să avem așteptări, însă ce tip de așteptări avem? Așteptări ca să ne rezolve cineva problemele noastre de care nu ne responsabilizăm? Așteptări să facă altcineva pasul? Am așteptări să-mi rezolve cineva viața? Să-mi dea o soluție, pastila roșie, pastila albastră? Am așteptări să se așeze lucrurile, doiul de monede, da? Am așteptări să pună altul sare și piper în viața mea, am așteptări să mă accepte cu excentricitățile mele pentru că eu sunt așa și nu am altceva de făcut la mine, dragă, eu nu mă pot schimba. Da? Ce așteptări am? Eu sunt de acord cu așteptările când sunt constructive. Eu aștept de la mine să fiu o persoană, adică nu aștept că eu, hai să zicem că încercăm să facem o muncă personală, nu pentru a ne inflama ego-ul, ci pentru a fi o persoană împământată, echilibrată și sănătoasă la cap, cum zic eu, da? O persoană care să-l văd pe celălalt, că nu sunt singură pe lumea asta. Iar în momentul în care eu aștept de la celălalt ce aștept, același lucru. Ceea ce eu ofer, aștept și de la tine. Pentru că în momentul în care eu nu fac decât să cer sau să aștept ca celălalt să înțeleagă, Doamne, ce trebuie să facă, atunci am o mare problemă cu bibilica sau cu ego-ul și mă duc și mă caut. Dacă mă trezesc, dacă nu rămân acolo. Așadar,
Nu căuta nici aprobarea nimănui, tu caută-te pe tine odată și vezi de ce ești dual, de ce stai cu măști, de ce stai izolat, de ce... Da? Ai multe de-ceuri care trebuie să le cauți. De ce cauți răspunsuri în exterior și nu în interior? Sunt foarte multe de spus, dar noi aici nu avem o sesiune de psihologie. Avem roșu aici, care vorbește, culoarea roșie, care vorbește despre iertare. Iartă. Acum, iartă. Iartă poate îngloba foarte multe lucruri. Ce înseamnă iertare? Iertare înseamnă eliberare. Mă eliberez de tot bagajul. Avem o persoană apatică aici care stă tristă în cada asta, într-o cadă în care și-a pus trandafiri. Nu pare să aibă apă aici. Și-a umplut toată cada și baia cu trandafiri și cu plante. Da? Dar ea e apatică. Nimic nu o fericește pe persoana asta. Nimic, da, nici măcar mirosul din acea baie, nici măcar frumusețea acestor plante nu o face să zâmbească. E tristă și apatică. Care dintre voi sunteți triști și apatici? Care dintre voi aveți atâtea bagaje emoționale? Faceți, dragii mei, ceva, faceți un pas și mergeți către da? Ți se spune că în viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Du-te și caută ajutor dacă ai nevoie. Orice te poate aduce la realitate, caută. Nu știu ce să zic, mai mult de atât, foarte intensă și foarte profundă etalarea voastră. Da, îmi pare rău dacă v-am deranjat pe unii dintre voi. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare sau ne auzim în comentarii. Ceau!